Salutare tuturor, eu mă numesc Violeta, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube unde împart cu voi despre pasiunea mea pentru arta tricotatului și a croșetatului. Astăzi, în sfârșit, vin la dumneavoastră cu videoclipul pe care am promis că voi face, să zic așa, o serie de videoclipuri în care o să prezint toată colecția mea tricotată și croșetată. Toate produsele vestimentare pe care le am și pe care eu le port și desigur că în fiecare sezon ele se schimbă. Vreau să încep această, să zic așa, colecție cu, după cum ați văzut deja și din titlul acestui videoclip, cu colecția mea de veste pe care le am. În mare parte, toate o să le prezint aici, doar mai este o vestă pe care o am în lucru. Este vorba despre acea vestă cu pătratele bunicii, care din păcate încă nu este finisată 100%. E aproape finisată, dar așa și șade. Sunt acolo câteva momente pe care trebuie să am grijă de ele și apoi deja să vă arăt produsul finit. O să încep cu ceea ce port eu pe mine. Este o vestă top, deoarece eu o port atât și ca vestă, dar o port și ca top pe perioada de vară. Deoarece, am să mă dau mai aproape, deoarece este tricotată din fire de bumbac. În mare parte, să zic așa, acestea sunt niște resturi de fire de bumbac, dar aici mai am și câteva fire care sunt în amestec. Este vorba, dacă să luăm atât marginile, și aceasta este apropo o vestă croșetată, dar răscroiala mânicii și răscroiala gâtului este prelucrată cu andrelele, cu elastic 1:1. Și aici avem decolteul în V, după cum observați, are și răscroială, adică totul este, nu este pe drept, este cu răscroiala mânicii. Am firul Alize Bella, iată, în cea mai mare parte, acest albastru deschis, acest violet și atât, adică două nuanțe, să zic, nuanța de bază albastru ce să scrie și acest violet închis, este de la fel o bluză, încă în compoziție așa în albastru acesta mai închis dungă, este firul la fel 100% bumbac, este firul Ianart Ideal, este analogul lui Alize Bella. Și am acesta alb deschis, este un rest rămas de la firul, un pullover Summer pe care îl am de vară, este și firul Summer. Și acolo deja în compoziție la firul Summer, dacă nu mă greșesc, eu mă uit în jos deoarece am pregătit aici etichetele ca să, în cazul că uit cum se numește firul, și aici avem 70% bumbac și 30% viscoză. Și încă un fir pe care l-am folosit în compoziție este așa un violet mai deschis, nu știu dacă se observă între albastru acesta întunecat. Acesta este un fir, atunci era nou pentru mine, îl testasem, este firul Ianart Baby Cotton. Aici la noi sunt, dacă nu mă greșesc, 50% acril și 50% bumbac. Iată, aceasta este despre această vestă. Este o vestă simplă, scurtuță, sper, nu știu cum să mă ridic un pic ca să se vadă. Este un pic mai jos de linia taliei și este o vestă croșetată. Marginea de jos este începută cu piciorușe cu jeteu, după care deja este făcut acest model la fel de piciorușe cu jeteu, doar că ele vin în V, aceste piciorușe. O vestă foarte simplă și, cum am spus, pe perioada de vară eu o port și ca top, adică pe lenjerie intimă, mai bine zis, nu pe pelea goală, o port ca top. Iată, aceasta este prima piesă vestimentară din colecția de veste. Această vestă, apropo, încă este pentru prima dată când vă o prezint la gata. Ați văzut ceva mici detalii, poate pe TikTok, când era încă în procesul de lucru, dar din păcate niciodată și încă nici nu am poze la ea. Poate până
montez acest videoclip, reușesc să fac și câteva poze. Dacă nu, iată așa arată această vestă. Pe perioada aceasta, acum de primăvară și toamnă, eu o port așa deasupra cămășilor, deasupra la malete, iar, cum mă mai repet încă o dată, vara deja o port ca și top. Și încă una din veste pe care deja recent ați văzut-o finisată, este vorba despre această vestă. Această vestă am repetat-o după una care o să vă mai prezint și pe ea. Acum am trecut așa un pic la vestile mai scurte. Pentru mine sunt comode, deoarece în perioada de primăvară de sub te poți să porți maletă, cămăși și vestile mai scurtuțe accentuează, să zic așa, un pic talia, fiindcă dacă și vestea este lungă și cămașa lungă, atunci deja nu se aranjează atât de bine la purtat. Aici am această vestă, este o vestă foarte simplă, tricotată jos cu elastic 2 la 2 și doar ochiuri față, la fel cu răscroiala, cu decolteul în linia V. Acesta este recent, acum deja în colecția mea de bază a intrat această vestă și această vestă am tricotat-o din firul de la Luca Us. Este un fir nou pentru mine, o să vă citesc mai bine că nu cred că se vede ceva pe ecran. Este vorba de 100% Super Merino. În 50 de grame, îmi cer scuze, avem 105 metri și iată acesta. Sincer, deja am uitat cu ce andrele am tricotat această vestă, dar o să vă inserez pe ecran momentele pe care le am omis. O să vă inserez, desigur, că la piesele vestimentare care am poze, o să vă inserez și poze ca să vedeți cum arată pe mine, deoarece acum, desigur, că nu o să pot să le probez pe toate, să facem schimb, dar o să vă arăt în poze și o să puteți să o observați. Desigur că multe din ele deja le găsiți pe TikTok, platforma TikTok, acolo am chiar și cu unele din ele care o să le vedeți, am filmulețe scurte, unde puteți să vedeți această piesă vestimentară chiar și în mișcare. Dar poate o să mă stărui să mai inserez și aici pe YouTube câteva filmulețe scurte cu aceste veste. Iată aceasta. Și fiindcă vă spuneam că aceasta am repetat-o după încă o vestă, este vorba iată despre această vestă. După cum observați, aceasta deja este mai mare, este și mai lungă. Aici elasticul este cu tăieturi laterale, dar în mare parte tot aceeași. Avem tot elastic 2 la 2, dacă observați, decolteul pe rotund. Doar că diferența încă este că răscroiala mânicii în această vestă bej este mult mai mare și de aceea aceasta mi-am dorit-o un pic mai scurtă, deoarece am vrut ca aceasta, iată, să o pot purta și chiar și ca top și este mult mai comodă când răscroiala este mai mică, deoarece la aceasta nu o pot purta ca top, se vede deja lenjeria la nivelul sub brațului și atunci am hotărât să mai repet. Cred că eu foarte rar repet piesele vestimentare. Aceasta, dacă nu mă greșesc, cred că e a doua lucrare pe care am repetat-o. Desigur că nu e chiar copie 1 la 1, să zic așa, totuși sunt mici modificări, dar în mare parte pot spune că este cam aceeași piesă vestimentară în diferite deja nuanțe și desigur și ca mărime deja diferă foarte mult între ele. Desigur că o să vă inserez și poze. Apropo, aceasta vestă este tricotată dintr-un fir la fel de iarnă, se numește Marina, este un fir francez pe care eu l-am primit în cadou. Apropo, se comportă foarte bine în timp acest fir. Poate dacă să arăt mai de aproape, nu știu dacă se observă ceva, dar nu face apropo deloc acele scame și arată super bine. Are deja câțiva ani și desigur că a fost de foarte multe ori spălată, se aranjează și foarte bine. Firul conține
40% lână și 60% acrel. Este ceva asemănător cu lana Golda aproape în compoziție și aici bobina este în 50 de grame, sunt 120 de metri. Iată, acestea sunt două veste pe care sunt, să zic așa, în garderoba de bază, dar le putem purta, combina în orice garderobă. Și clasică și casual, adică dacă avem fantezie, o vestă atât simplă o putem combina în diferite variante și moduri de a le purta. Încă o vestă recentă pe care ați văzut-o finisată, este vorba despre această vestă oversize, aș putea spune, și este destul de scurtă. Această vestă a apărut în urma faptului că eu mi-am dorit foarte mult, adică am început să tricotez din firele care le am resturi prin cămară și acest fir îmi rămăsese un rest destul de mult, aș putea spune, de la cardiganul meu Zmeurica, este al doilea meu cardigan, o să vă inserez la fel poze să vedeți, să vă amintiți. Și aceasta deja am tricotat-o cu umărul lăsat ușor spre spate, adică este tehnica aceea japoneză. Dacă se observă, iată, așa arată umărul ei, vine așa un pic spre spate și astfel am început lucrul de sus. Este simplu tricotată cu ochiuri față, am început lucrul de sus, fiindcă ca să tricotez tot firul pe care îl am. Aici deja avem răscroiala în V, prelucrată cu elastic 1 la 1, aici deja este, și desigur că și elasticul de jos este 1 la 1. Dacă nu mai țin minte, dar o să notez pe ecran cu ce număr de andrele am lucrat. Apropo, acesta este un fir de bobină, este un fir tweed și avem în compoziție 80% lână și 20% poliamidă, dacă nu mă greșesc. Este ceva asemănător ca un fir de șosete, dar după spălare firul este foarte moale, se comportă foarte bine și chiar sunt mulțumită de acest fir. Și apropo, cu toate că țesătura este o țesătură destul de subțire, aș putea spune, după poate și se observă, este foarte fluidă, dar este un fir foarte călduros. Din păcate, fiind un fir de bobină, nu este pe stoc, să zic așa, ca să pot să vă recomand de unde să-l achiziționați, dar poate găsiți atât fel de compoziții și, dar apropo, foarte multe fire de șosete acum sunt de calitate foarte bună, care, iată, le puteți folosi la veste. Chiar și firul Comfort Soft este un fir superb. Eu am tricotat o vestă din el pentru nepoțelul meu, este o vestă foarte călduroasă și apropo, aici este în două fire, fiindcă metrajul e cam la 400 și ceva de metri pe 100 de grame și este tricotată în două fire. O să notez și numărul de andrele. Detaliate atât despre fir și număr de andrele o să notez pe ecran. Aceasta la fel este o vestă foarte simplă. În mare parte toate vestele pe care o să le vedeți sunt tricotate cu model jersey, adică doar cu ochiuri față, dar iată, două din ele am ceva deja acolo cu modele mai complicate. Nu chiar atât de complicate, dar totuși. Și încă una care este o vestă tricotată, să zic așa, pe părți. Apropo, iată, acestea două care sunt tot una au fost tricotate de jos în sus. Deja până la nivelul sub brațului au fost tricotate circular, după care deja s-a despărțit partea față și spate, tricotate aparte și deja pe linia umărului, iată, s-au unit.
Aceasta roșie, după cum am spus, deja este tricotată în tehnica japoneză cu umărul ușor lăsat spre spate, iar aceasta neagră deja este tricotată pe părți, adică partea de față și partea de spate sunt tricotate aparte, deja sunt cusute împreună și după aceasta deja s-a făcut prelucrarea răscroielii mânicii și răscroielii gâtului. Și după cum observați, la fel este cu răscroiala în rotundă. Sincer, eu prefer mai mult așa cu răscroiala rotundă, deoarece vestile sunt mai mult, pentru, să zic așa, pe perioada rece și eu îmi doresc anume toată această zonă să ție cald, pentru aceasta și le fac. De obicei, chiar și dacă, iată, sunt în V, am 3 în V, dacă nu mă greșesc, și totuși le fac nu atât de decoltate, dar chiar am și una în plan, că mi-aș dori una cu un V așa mult mai decoltat, să fie așa mai decorativă, dar de obicei iată le fac ca să țină așa cald la piept mai sus, dar așa le pot și combina mai ușor în vestimentația mea. Și aceasta deja este tricotată dintr-un fir mai mult sintetic. O să vă notez pe ecran compoziție, deoarece nu am mai găsit eticheta la acest fir, dar el se numește Yarn Manhattan. Este un fir care așa este cu sclipici, dacă se observă în cameră. Și aici deja partea din față este tricotată cu modelul acela de coșuleț, unde ochiurile se schimbă, știți, vin în tablă de șah, ca într-un fel, doar că această tablă de șah este despărțită de câte un jeteu și se formează, iată, aceste găurele. Și aici avem deja elastic 2:2, iar partea de spate este doar cu ochiuri față. Iată, aceasta este încă o vestă, o să vă inserez poze să vedeți cum arată și pe mine. Și aceasta, deși are răscroială așa destul de mărcic, câteodată o mai port așa și ca top, dar mai rar, dar arată ca top, arată mult mai elegantă, doar chiar și cu o simplă pereche de bluși, fără ca să o port despre la o cămașă, arată într-un deja, că dacă vreau ceva mai elegant, am încălțat o pereche de pantofi, o pereche de bluși și doar ea deasupra și arată super bine, mai ales că are și acest clipici. Poți să pleci chiar și la o zi de naștere, la o sărbătoare, așa mai lejer îmbrăcată, arată foarte bine, da? Și de zi cu zi deja combinată în diferite stiluri. Încă o vestă care o am, să zic așa, este una printre primele, să zic așa, veste. Și aceasta este deja mult mai lungă. După cum observați, aici eu m-am jucat un pic cu ea, avem elastic 1:1, este la fel tricotată de jos în sus până la nivelul sub brațului, este tricotată circular, deja despărțită și tricotată spatele și fața aparte. Aici avem elasticul, se observă destul de lat, este elasticul 1:1 și aici am un model așa ca de torsade, doar că, după cum observați, tot așa într-o tehnică de șah, tablă de șah, este, adică nu sunt doar ochiuri față, dar o parte, anumite rânduri, nu mai țin minte, cred că spre 10 rânduri sunt tricotate ochiuri față, deja se face torsada și apoi următoarea, deja partea torsadei, se tricotează cu model bob de orez, simplu, bob de orez 1:1, deoarece și spatele acestei veste este tricotată doar în bob de orez. Apropo, este un model care îl tricotez destul de greu pentru mine să schimb. Ar părea foarte simplu de lucrat, să zic așa, dar ea consumă mai mult timp, nu știu de ce, așa îmi pare mie. Și este deja prima mea vestă pe care am lucrat-o cu răscroiala în V. Este destul de lărguță, o să vă inserez și poze, fiindcă deja am poze. Este ideală, mai ales fiind atât de lungă, foarte bine la blujii skinny,
la legging și o port cel mai des. Iată această vestă lunguță. Și încă o vestă pe care o am și care ați văzut poze deja, este de foarte mult timp, este și unica mea vestă pe care o am cu gulerul înalt și sincer chiar doresc să mai repet încă o veste, iată anume așa cu gulerul înalt, deoarece este super comodă pe perioada de iarnă. Aceasta deja este o veste la fel destul de oversize și destul de lunguță și este tricotată de sus în jos. Aici am folosit tehnica raglan cu epolet, după cum se observă, după care deja am despărțit la răscroiala mânicii și încă aici deja răscroiala mânicii este deodată lucrată cu ajutorul i-cord din 3 ochiuri. Aici avem gulerul din elastic 2x2 și este prelucrat cu ajutorul tivului fals. Doar simplu, ochiuri față și deja jos este elastic 1:1. Nu știu de ce am ales să fac jos elastic 1:1 și nu am făcut tot ca la guler 2x2. Sincer, deja după ce, acum când o port, adică dacă nu atrage atenție și nimeni nu știe, nimeni nu observă. Dar eu, când iau această veste și o port, să-mi dau întrebarea de ce am făcut jos elastic 1:1, iar sus elastic 2x2. Așa și nu știu. Apropo, am uitat să omit, aceasta este din Alizé Lana Gold Fine firul, să notez pe ecran la fel detalii despre acest fir. Iar această vestă violet este din firul Angora Ram. Acesta este un fir asemănător cu Real 40 și aici în compoziție, dacă nu mă greșesc, așa stați să vedem, 40% mohair avem și 60% acril. Este tricotat, apropo, în 2 firi, acolo ceva andrelele au mers destul de groase. Nu mi-am amintesc numărul de andrele cu ce am tricotat, dar o să cad informații și o să notez pe ecran. Și aici avem în 100 de grame 550 de metri, de aceea și a fost tricotată în 2 fire. Să zic, iată așa pe repede înainte, v-am prezentat colecția mea de veste. La moment sunt 2, 4, 6, 7 și una care nu este finisată, dar acest an sper că deja cred că aproape de finele verii, dar nu se știe, poate o să încep chiar de curând una nouă, fiindcă am un fir care tot mă uit la el și cred că este destinat anume pentru o vestă. Deși mă tentează să mai fac una simplă, totuși mi-aș dori și ceva mai complicat. Cum v-am spus, anul acesta vreau să testez și ceva din arane torsate mai complicate și chiar am în plan o astfel de vestă pe partea dinainte cu mai multe arane, cu mai multe torsade. Să sperăm că totuși o să reușesc. Poate dacă chiar nu acest an, poate la anul, dar eu îmi doresc ca în această iarnă să port ceva și mai deosebit. Și chiar îmi doresc o vestă pe nuanță deschisă, anume o nuanță de un alb, un cremă. Poate nu alb acela imaculat, dar un ivory, ceva crem. Îmi doresc o vestă nuanță deschise. Cam aceasta este colecția mea. Dacă aveți ceva întrebări despre aceste veste sau mai multe detalii, desigur că aștept comentariile voastre și desigur că vreau să-mi spuneți care v-a plăcut cel mai mult și dacă ați dori să vedeți poate cum le combin eu în viața de zi cu zi. Pentru aceasta, desigur că voi face filmulețe scurte, dacă sunteți interesați de acest lucru. Și o să vă prezint deja în poze cum arată ele.
la care nu am poze, din păcate, nu știu, sper să reușesc, dar dacă nu reușesc, o să puteți să le admirați, poate în următoarele mele videoclipuri, desigur, fiindcă le port destul de des. Eu vă mulțumesc mult pentru atenție, vă urez o seară frumoasă în continuare sau o zi bună. La mine, ca de obicei, este seara și deja este destul de târziu, dar eu sper că ați avut plăcere să vizionați acest videoclip. Mulțumesc mult pentru atenție, o seară bună în continuare!